După o plimbare în pădure, eu zic că e eficientă, am venit cu 2 sacoșe de frunze acasă, iar grămada mea arată așa. Nu se mai vede masa vegetală. Este soare foarte puternic. Am acoperit-o cu frunze. Voi ce spuneți? Este bine? Stratul meu cu ceapă verde este acoperit cu un strat de frunze din pădure, mai putrede, mai mărunte. Am și câteva fire de salată răsădite. Voi ce ziceți? Este bine? Am pus un strat de frunze putrede, aproape putrede, din pădure. Aștept un comentarii.